Astăzi, alături de Răzvan și Robițu, vom încerca să ghicim care este produsul fake, dar la final, cel care va avea cele mai puține puncte va primi o provocare imensă. Începem cu primul produs aici? Hai! Deci, stai să stai camătul. Pe moară, le arată la camătul. Dar cum stăm cu mâna? Stai, cum stăm cu mâna? Deci stați, fii atent, butonul în mijloc, dacă apeși și ai luat punctul. Voi trebuie să ghiciți care e fake, care e real. Avem aici, vă arăt și pe ecran, o să punem pe ecran aici frumos. Când dăm cu mâna, când dăm cu mâna? Vă gândiți așa un pic și cel care dă primul? Da. Ok, eu. Îl avem aici, da? Pe masă, stați, inspectați-l. Uitați-vă. Ia zic, care e fake? Bun, de jos e fake. Cel de jos fake? Cel de jos e fake, pentru că cel de sus are aceste puncte roșii și cel de jos n-are. Bun. Dar uite-te puțin. Aici scrie 0, aici scrie 8. Asta n-am văzut. Bă, tot am luat punctul. Da. Am luat punctul. Bun, am luat punctul, aveți aici, a zis cel de jos. Deci ai un punct, 0 puncte, Borovițule. Ce se face? Ce faci? Ce se faci? Ce nu mai faci? Hai să vedem ce se fac eu. Dar cine e ăsta? Ăsta e Radu. Da, puteți să-l căuta. Nu, cum era, mă, ăla lui Ian? Martinelli sau cum îl chema? Martinel. Ăsta e Martinel Junior. Cum știți și voi, vorba aia, pinguinii zboară. Și hai să trecem la următoare. Următoare pereche, hai să le amestec un pic așa. Avem asta. Fiți atenți aici, băieți. Pe ecran aveți aici. Și ziceți voi care e fiecare. Bă, iar! Bine, hai, care e fake-ul? Fake-ul e ăsta pentru că cel de sus... Bă, dă-te! Mamă, dar faci speedrun aici! Bă, nici n-am văzut! Bun, deci cel de jos are logo-ul de la Nike și cel de sus trebuie să aibă de la Jordan, din cel real. Da, da, da. Și e roșu aici. Da. Vorba vine real în România. Panda, bă! Bă, toată lumea are panda. 2-0. 2-0. Bă, fii atent aici, te rog eu frumos. Acum următoare pereche, niște Jordan 5 de ăștia albaștri frumos, să aveți pe ecran, nu știu cum se cheamă. Sunt destul de similari, după cum puteți vedea. De ce? Îl pune jos, fii atent. Îl pune jos. Stai, n-ai voie. Inspectați-l un pic, uitați-l un pic la el așa. Că sunt aproape la fel, identic. Iar... Asta e fake. De unde știi? Fii că uite că aici e roz, aici e gri. Și de unde știi? Poate așa e model. Nu e așa model. Are bine, mă, bine, ai luat punctul, 2-1. 2-1 să fie. Bă, mai ești putea, mă, stai. Bă, și la următoare să stați un pic mai mult, pentru că ne-a să clipul de 2 minute. Da? Vă rog, avem niște Air Force One Supreme, aproape identici. Voi să-mi ziceți care e real, care e fake. Uitați-vă. Da, mă. S-a văzut deja, pentru că cel fake aici trebuie să aibă Supreme. Bine, luăm punctul, 3-1, ok. Așa de dacă mă mai egalez. Avem niște easier slides de-astea, papuși de ăștia frumoși. Bă, uitați-vă, aici e foarte greu. Deci, bă, foarte, foarte greu. Nu știu dacă... Asta-s reale, asta-s fake-uri, pentru că cel real e normal și cel fake aici. Bă, e sigur? Da. Bă, din păcate am greșit. Deci a luat Robiț punctul. Nu am ce să fac. Hai, mersi să trăiești, mersi să trăiești pentru punct, să fii sănătos. Mamă, bă, cum să greșești asta? Asta a fost cea mai ușoară, cred. Uite, erau și pe aici, am murdare un pic. Nu, erau purtați. Următorul și ultimul produs aici, bă, mi-e plac, sincer. Aici trebuie să vă gândiți foarte, foarte bine, pentru că e destul de greu. Avem niște Air Force One Mid Off-White-ul. Albe. Aici, albe. Vreau să-mi le iau și eu. Vă gândiți-vă foarte, foarte atent. Este destul de grea provocarea asta. Mă. Astea sunt originalele, deoarece, băieți, aici e alb cu roz și eu mi le doresc și n-aveam cum să greșesc. Bun. Și un preț final așa? Preț final? Da. 1100 de lei, fără transport. De unde știi? Deci e clar că știi. N-are cum. S-a făcut egalitate, dar nu știu ce să facem acum. Eu zic... Să-ți dăm o provocare, mă. Da. Bă, dar ce, mă? Păi da. Stai așa un pic. Să-mi dați mie provocare. Da. E put-o provocarea ta. Bine. Până la urmă e egalitate. Corect, corect, corect. Și ce provocare vreți voi să-mi dați? Dă-ne 2 minute. Duceți-vă la cameră, nu mă uit. Tu... Ia, ieși din cameră, ieși. Yo! Ieși din cameră, ia, să mă dați afară de la vlog. Da, te sunăm eu, ia telefonul că te sunăm noi. Bine, așa faci, da? Așa faci. Să vă fie rușine. Deci îți sunăm după tu. Mă duc aici? Stai să-l dau. Nu, afară. Nu, se vede bine, gata. Afară. Hai, închide ușa. Te sunăm noi. Așa, ce-i dăm?
două baloane în cap, o apă plină. Avem baloane? Găsim. Dacă nu-l pungi. Pungi avem. Asta? De la balcon? Da. Direct în cap? Da. Sau în față? Dar nu când desu știi să fie plin. Păi da, dar mai bine în față. Cu slomul. Cu slomul? Da. Cam așa, cu ură. Da. Bă, ar merge. Le aruncăm în față? Îl sun? Așa sun. Păi Siri, col ștefu viața mea. Just to confirm, you'd like to call. Dar mai bine nu, nu mai... Siri ăsta nebunatic. Hai. Ștefu, la 100 de like-uri. Cine vorbește, mă? De ce nu mai răspund, bă, la telefon? Cu cine vorbești? Băi, eu am treabă, ți-am zis un tom important aici. Da. Hai, ziceți provocarea, că deja mă... Deci fii atent. Te duci la prima babă. Glumesc, mă, glumesc. Mă-mi vede. Glumesc, cred. Să aruncăm două baloane în față. Ce baloane? Baloane... Pline... Cu iaurt. Baloane! Două baloane pline de apă în cap. Pe bine. Față, de așa. Bine. Pe față. Dar de unde luăm noi baloane? Are robuțul? Da. Am baloane, Băi, eu pun vlur la asta, bine. Cum vrei, cum bine, baloane, sunt baloane de la Mega. Da, sunt baloane de la Mega. Hai. Facem provocare, băiță. Ne ducem la Cora frumos. Hai. N-avem băiță frumos. Dacă vrei la Lidl aici. Da. Băi, ți-am ajuns aici la un magazin și o să luăm baloanele pentru că m-au provocat ăștia din spatele camerei, nu mai pot. Răzvan a plecat, o să-mi dea Robisul două baloane. Mergem să luăm baloanele, umplem cu apă și revenim. Revenim momentul, băieți, Robisul spatele camerei care să mă uite. Băi, ești pregătit? Sunt pregătit. Hai, mă arunc. Ți-o arunc? De acum ți-o arunc? Arunc. Hai, mă, ți-o arunc și pe asta? Da? Arunci în mine. În tine? În mine arunc. Hai, mă uite. Nu poți să... Ăsta e cel mai strâmb om, bă. Băieți, cam atât a fost și acest clip, bă, Robisule, cum ai putut mai strâmb? Eu sunt dezamăgit că am fost prea strâmb, nici nu pot să mai... Gata, închide clipul, like, share, subscribe, am făcut... Pa, pa!